V-am găsit la primul episod din Akinator. Ok, numele meu este Ștefan și hai să începem Akinator. Hai să votăm pe X-Lader. Character from Romania, yes. YouTuber, este YouTuber, da? Nu este fată. Ok. Da, face videouri de Minecraft. Nu folosește pinguini. Maxi folosește. Nu știu, nu cred că a făcut un reality show. Probabil. Nu știu prea știu engleză. Hai să-mi ies. Nu știu dacă are un câine. Yes. Nu știu, zice ce. White mouse. Nu știu dacă are, nu cred că are un mouse alb. Probabil. Sărc. Yes. Oh, am dat probabil. Yes. Ceva cu cântat. Yes. Nu prea înțeleg, dar bine. Nu a fost în Spania. Nu e un caracter din Mortal Kombat. Adventure Time. Nu se joacă Adventure Time. Yes. Nick Boy. Yes. Nu. Yes, nu prea știu ce înseamnă, dar nu yes. Da, probabil face curse cu bicicletă. Probabil. Zerg, nu știu ce mi-a luat Zerg. Pushing Day. Nu se joacă. Da, a creat mapa de CSGO. Da, la găsesc X-Lader. Max și altele. Că l-a găsit pe Max și altele. Dar eu nu știu cu cine-i poza asta. Am dat seama cu cine-i poza asta. Ce-mi ies? Deci l-a găsit pe Max și altele. Gata 100 de bănuți. Tranzacționați pe piețele financiare globale oriunde? Ei. Acum hai să căutăm pe Smiley. Yes. Smiley. Nu. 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 Yes. Cred că e vegetarian, probabil. Nu iubește YouTube-ul. Are un câine alb, probabil. Oh my god. Hai, dă-mi la toate. Da, este muzician. Nu este femeie, adică fată. Aici-mi ies. Aici-mi ies. Zice-mi ies. Yes. Rămân cum ați fără să știu.
Hai să-i dăm. Hai să citim acum. Da, este puțin crazy smiley. Nu e negru. Nu e copil, e adult. Nu știu. Vedem dacă îl găsesc pe smiley, dar nu cred. Nu știu cine e asta. Nu continuăm. Nu, cam atât cu acest video de afinator. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o și cu de baftă.